Salutare tuturor și bine am găsit la un episod, iar astăzi mă joc Brawl Stars și fac opening-ul. Am mai făcut 4 părți. Aici avem cât am făcut, ultimele astea o să le fac altă dată. Aici am 7 big box-uri, un mega și ce mai am pe aici prin asta. Și alături de mine mai este și Andrei. Salut! Care acum se joacă Minecraft și vreau să-l și anunț dacă îmi pică ceva. Și cu ce să începem? Hai zi, cu ce? Mega box-uri. Cu big box. Le deschid prima oară pe toate big box-urile atunci. 3, 2. Trebuie să pice ceva. Mă duc să omor zombie. Te bat. Până acum nimic. Am deschis rapid pentru că erau doar 3. Aici o să încep să glicit pentru o secundă. 95, nu pică. Oh, stai, că tot aici suntem. Nimic. Și am deschis nimic din nou. Și de un timp nu mi-a mai picat. Cred că mi-a crescut șansa destul de mare. What, câți bănuți! Nu mă așteptam să fac 124 de bănuți, cred, dintr-un big box. Ok, am deschis big box-urile. Cu ce să începem? Să fac Brawl box-urile sau mega box-ul? Ok, hai că începem. Și îmi place că mă duce așa în față după ce le iau. Ok, tot ce a mai rămas e mega box-ul. Să vedem. 5, nu pot să cred. Și nu pică. Păcat. Să vedem șansa. Cât a crescut. La Star Power, mamă, e mare și la gadget. La legendară e 0,0550. Adică 550. Oh, da. La mitica mare și la epică. Am și 31, dar mi-i păstrez. Pentru că, din câte știți, trebuie să-mi iau și un Brawl Pass. Nu ăsta. Că deocamdată nici Brawl Pass-ul ăsta, să numărăm cât avem până acum. 31, 41, 61, 71, 81, 91, 111. 111 gemuri în total. Ok, deci Brawl Pass următor vă anunț, îl luăm. De pe acum trebuie să știți că am luat un Brawl Pass, păcat că nu mai am nume, acum mi-e normal, stai că nu de aici, e de aici. Înainte mi-era colorat, vă puteți uita în toate clipurile când strălucește. Să vă arăt și cum funcționează Brawl-ul nou, nu știu cum să-i spun. Am auzit la unii că zic Colonel Ruf sau Rufus sau nu știu, că nu am uitat ce scrie. Deci, ia uite, glanțele lui ricoșează. Ca și la Rico, cred că e al doilea brawler la care glanțele ricoșează. Că mai sunt care ultima dată ricoșează, la asta nu ricoșează. Deci așa funcționează, poate să ricoșeze. Dă cu 2 rachete, să vedeți. Damage la unuia 1000 cu ambele. Deci una cred că ia 500, așa ar trebui. Ok, și ia uitați, asta e șmecherie mare. Punem asta și ia uitați, acum luăm 1200. Mamă, e ok. Și ia ce rapid se încarcă gloanțele. Ia stai că mi le dau pe toate 3. Și rapid se încarcă, mă. Mă, foarte rapid. Și uitați că ați văzut că îmi cade aia. Ia, poți să faci așa și da, explodează. Și să vă arăt că asta după ce mor rămâne. Nu ca și la unii brawler, că când se respawnează jocul le moare ultima dată.
când, de exemplu, la Brawl Ball. După ce dai o tură și dai gol, ți se duce ultima ta. Se dispare. Vedeți, murim. Și ultimata noastră încă e tot acolo și când mă respawnez. O pot lua din nou. Mai am și încărcat asta. De asta mi-o voi da data viitoare. Și mă refer... De fapt nu cred că o să fie. Ia, acum mi pot lua din nou și tot luăm 1200 de megi. Ceea ce e grozav să iei 1200 de megi cu ultimată cu tot. Gândiți-vă, dacă tu spui o de asta și pune și un 8-bit, o altă de asta, să intri în ea și ți iei și un suc. Gândește-te la ce putere ajungi. Poate la Power 1 vei lua 1000, poate chiar 2000. Nu știu, sună grozav chestia asta ce zic eu acum, dar nu cred că e real. Ar fi fain să fie real. O să și jucăm. Nu mi-a picat nimic, din păcate. Nu știu pe ce să joc. Din câte vedeți, mai nou sunt așa. Oh, ok. Gata. Priceput la ce trebuie să joc. O să jucăm puțin aici, pentru că mapa asta, dacă nu jucați Brawl Stars și doar vă uitați, n-aveți cum să o știți. Pentru că doar dacă face altcineva. Ăla e în traiectoria noastră. Stai, așteptați! Da. Nu a fost să fie. Aștept. Am câștigat și vreau să mă duc să-mi dau ultimata eu. A trecut puțin, eu nu dau play again deocamdată. Mai am de făcut 400 și din câte vedeți nu pot să fac. Aici am 0 pentru că le-am folosit ca să fac opening-ul. Ce păcat, mă, de toate astea pe care eu le-am deschis. Deci uitați, până la 8 am deschis. Următoarele toate până Colonel Rufus. O să facem pe toate. Am să fac opening cu toate. Și am să iau și Brawl Pass următor, nu ăsta de acum. Ok, mai dăm o tură, că am văzut că e foarte bun cost pe mapa asta, chiar dacă n-a făcut foarte multe. Ce bine că ne putem bate. Și eu deja am ajuns aici. Noi doi. Ce păcat că am găurit. Și mai dă... What? What? Mai aveam unul, o lovitură! De dădeam. I-am făcut așa, dar nu ați putut să vedeți. Nu trebuie să fac asta. Bun, acum am luat ceva de mici, dar totuși tot al nostru de ăsta are mai puțin. Și am pierdut din nou. Ba nu, ba da. Nu știu ce căutai, dar aici o să ascundea, că oricum nu-i vedea. Poate ar trebui să-mi iau și eu ba da, mi-am tot. Păcat că nu pot să spar și să se tot ducă ca și la colț. Nu o să îl risipesc. O să ajungem noi. Păi dacă tot așa stă treaba și ajung ăștia rapid, nu mai sparg. Ia fac așa.
Aștept să mi se mai încarce. Mai dau doar gadgetul ăsta și 2 glonțe. Abia mai dat. 10 minute. Cam atât a fost opening-ul. Nu a fost tare interesant că nu mi-a picat nimic. Următorul o să fie foarte interesant până aici. Poate chiar facem un plus dacă ne ajunge emisiunea. Și cam atât a fost cu opening-ul și cu clipul. La revedere!